Salut! Hai să vorbim despre primul robot umanoid cu inteligență artificială pentru meserii periculoase. Dezvoltat în China, acest tip de robot umanoid marchează trecerea de la experimente și prototipuri la utilizarea reală în industrie. Robotul nu este doar o simplă mașină industrială, vorbim despre un sistem complex de aproximativ 90 kg, capabil să se deplaseze pe suprafețe verticale datorită unui șasiu magnetic. Practic, poate urca pe pereți și lucra în locuri unde oamenii ajung cu mare dificultate sau deloc. Partea superioară are formă umanoidă și poate executa sarcini precum sudură de precizie, îndepărtarea ruginii, inspecții tehnice, lucrări în medii industriale periculoase. Spre deosebire de roboții clasici limitați la o singură sarcină, acest model folosește inteligența artificială avansată și poate face multitasking, adaptându-se la mediul în care lucrează.